Salutare fraților! Azi vom face un nou video de Minecraft. Să începem. Aici avem un sat care locuiam noi. Plus și simplu vedeți că nu avem nimica. Și o să începem alt episod. Noi acum ne-am început canalul. Și să știți. Ale, mă lași pe mine să iau de la fierar, please. De fierarul. Eu l-am găsit. Știu ce o să avem. 12 insect și 4 pite. Nu, 2 pite. Până acum am mai strâns 2 cartofi. 14 cartofi. Deci aici îl avem și pe fratele meu, Paul. Salut! Am găsit cartofi. Deci eu acum încep să le fur tot din fermă. Să tende. Cur. M-ar fi așa. Că nu facem de Nu mai puneți, că eu vreau să vă fur tot. Da, să pune. Eu am 15 cartofi. Și eu am. Nu mai vorbi. Așa. Uite, măcar mai fac și eu rost de cartofi. Măcar vedeți ce ne jucăm noi, ghici, scrieți în comentarii. Este Minecraft. Marge cizăteanule. Până acum aici o să locuim noi. Unde? Casa asta. Că e mai bună. Da, Mai e așa. și spațioasă. Am să luăm niște lemn, copii. Nu copii, abonați. Abonați. Băieți și fete, scrieți în comentarii dacă vă place. Ok, acum încep să strâng. Noi acum o să facem un crafting table. Mai fac un găț. Fac o pită. Dar toată lumea știe că ne jucăm Minecraft. Da, știți. Acum încep să Scuzați-mi. le fur tot de la stem. Oaie! Oaie? Da, oaie. Am să începem să luăm lemn. Așa le fur tot de la... Eu fur tot. Bă, cartof otrăvit. Bă, bune. Da, Bravo ție. gata, m-am aruncat. Îmi fac un pickaxe. cartofi am. Mai îți fac și ție un pickaxe. Da. Bine. Așa mai fac un... Mamă, tu știi câți cartofi am? 41. Hai Tu că... câți ai? Știi ce e cartofi? Eu cartof normal. Tu câți cartofi ai? Eu n-am niciun cartof. Un cartof ai? Îmi dai cartof. Bă, eu am 15 cartofi. Dă-mi. De ce? Să facem aproape 64. Bine. Bine, Dar tu unde ești? Aici. Nu e. Vreau să iau un lemn. Aici o să fie ferma noastră. Poftim și am încă niște bucăți de astea. Uite. De biscuiți sau cum se cheamă. Să-i dau și dăm cartofi. Trebuie să-mi dat în copul. Da, mi-ai dat. Acum am 5-6. What the hell? Încă o oaie. Am mai Dacă găsit o iau oaie. niște lemn ca să mai facem. Am mai găsit o oaie. Încă și o vacă. Am mai găsit. Uite, am făcut un Mamă, craft. acum începem să facem foarte mare rost de mâncare. Bă, că să fac și un ție un tăiător. Da, Așa. dacă e piatră, să-mi faci și mie unelte, bine? Uite, am făcut așa. Acum am furtă de la Hai că, Paul, fermier. hai că-ți dau 100 ca să iei. Mamă, tu știi câți cartofi am? Un steak și 12. Unde ești? Eu fur de la fermieri. De la ăștia. What? Ce-am găsit aici? Răzuită. Aici ai piscina mea. Asta e mea. Dar eu mis cu fermele, bine? Că eu fac rost de mâncare. Stai, lasă-mi mie cartofii. Dacă iau eu și ți dau. Gata. Ce mi furi? Scuzați-mă că e reclamă. Da, e cartofii. Da,
Scuzați-mă că m-au apărut cartofi. Doamne. Scuzați-mă că au apărut cartofii. Dar ale nu fă din astea. De bine. Torțe pe gratis. Bătă. Mi s-a dublat. What? Mi dai? Da, astea 5. Hai, vină, că-ți dau și al de piatră. Și eu. Să-ți dau stătăiatorul, unde ești? Și sabie. Tăietor, toporul? De. De piatră? Nu. Bă, nu trebuie de lemn. De ce? Că nu ai zis că e piatră. Da, hai să ne băgăm. Atunci de ce mi-ai dat astea? Dai. Dacă să ai, sabie. Ia-le! Stai, că ia Cartofi. să fii. Așa. Acum am 21. 26. Am făcut o rost de torță. Hai să... Eu iau lemn. Eu mă duc să iau piatră. Eu iau lemn. Eu iau piatră. Un cave. Știu că e de mult acolo. Eu iau niște piatră. Oare mai pot să fac un crafting table? Da, mă. Un crafting. Am făcut. Ca să avem aici. Eu iau lemn. Aici avem un crafting table. Așa, eu iau lemn. Eu iau piatră. Mă pun niște torțe pe aici. Stai, mă. Stai că Am văd că... strâns cam mult lemn. Da, avem 11 bucăți. Eu am 12. Eu am un ou. Ce? Am un ou. Atunci, bă, sparge-l în casă. Ce? Sparge-l în casă. Cum să sparg din casă? Încă o oaie, putem să facem pat. Un ou? Dar încă o oaie. Două putem. Nu, unu. Eu iau niște O bucăți. să trebuiască să ieși. Că eu am făcut seria. Dar tu cum faci seriile? Așa, eu iau lemn. Așa. Alo, să-mi dai alea 12 bucăți ale tale, sau cât ai? Ce 12? Bucățile tale de lemn, să avem mai mult. Am două. Două, n-ai zis că ai 11. Nu, 11 de piatră. Ah, Ce ai crezut? Wow. lemn. Îmi dai alea două bucăți. Ce două bucăți? Alea două bucăți de lemn. Bine, ți-mi pun încă ferma asta. Unde? Că eu nu știu unde ești. Acolo fix, pe ultima. Ultima. Unde ai găsit mina aia? Serios, de ce n-ai venit acasă? Ula, unelte de piatră. Unde-s alea două bucăți de lemn? Unde-s bucățile de lemn? Am făcut o furnace. Ce vrei, mă? Uite, ține, unde e ăsta? De Nu-ți-am. piatră. Stai că nu Nu-ți-am. mai... Scuze, dar nu mai am bețe. Atunci fă. Dar nu mai e lemn. Dar tu ai lemn. Stai să-mi iau piatră. Las că avem noi aici. Avem... Avem și torțe. Dar pune aici. Paul, îmi dai mie lemnele. Stai. Mie mi scade din hunger. Ești tu tărnăcop de piatră. Da. Nu folosesc ăsta de lemn. De ce? Na, că o să mi-l folosesc. Când ai și mie lemnul ăla. Nu stai, mă, să-mi iau piatră. Bă, se face noapte. Am 8. Ai, mi le dai? Așa. Mi le dai? Uite, ți-am făcut 12 bucăți. Bine. Dar trebuia să faci bețe. Oh. Atunci fă tu. Bine. Un pat, bă! Te duci? I-am pus o bucată jos. Ui! O să eu ce? Mă, cât uit am, de 34 am. Unia? Și pot să fac un și tu. O să pun pe pauză.
că fac și ție o lopată. Dar ale ieși de Fac pe un serie. chest. Ieși de pe serie. Stai că fac un chest. Hai că-ți dau astea. Mulțam. Și toporul? Ups! Nu s-am făcut. Da, lasă că-mi fac eu. Nu bine, stai că ies. Dar pune spatul. L-am pus, stai să-mi fac și eu topor. Da, stai că ies. Gata. Scuzați-mă, o să revenim pe serie. Am revenit și noi pe serie. Cum vedeți, aici e o găină care eu vrea să o omor. Sabie. Ai, ce ai? Nu mă lasă să omor găina. Nu mă lasă să omor găina. Cum nu? Uite un sătean șmecher. Gata, e mort. Uite un porc. Nu merg acasă. Am Mâncare. intrat în casă. Am unul de pui. Și 2 bucăți de porc. Așa. Eu la vânătoare. Nu te duc la vânătoare, că o să te pierzi. Dar oare mă spawnez? Uite 2 găini, una mare și una mică. Omor una pe aia. Bă, dar nu te duc la vânătoare, că nu o să... 2 găini mari. În total în 3. Dar tu câtă mâncare ai? Dar nu știu. Dai toată mâncarea. Uite încă oaie. De ce ai ieșit? Mulată foarte. Scuzați-mă că am ieșit. Alem, dai toată mâncarea pe care o ai. Că Dacă e mis cu nu. mâncarea. Nu ies. Tu ai mâncare. Dar ai zis că ești cu piatra. Și cu mâncarea. Lasă-mă să fiu eu. Bă. Am 2 bucăți. Dai puiul că să-l prăjesc. Nu, lasă-mă. Că vreau să avem încă o rață. Ce rasă, mă? Ula! Am E 3 găină. bucăți. Am găsit o găină. Bă, uite acolo ții lemnul. Stai. Oaie! Omoră. De ce? Că aproape putem să facem încă un pat. Și o vacă. Și o găină. De ce faci? Tu? Și tu? Și vaca. Ale nu trebuia să ne facem furnace, că puteam să luăm de la fierar. Ups. În total aveam 3 furnace-uri. De ce? Că am luat alea 2 de la fierar. Eu cu mâncare. Am o lână, 4 de pui și 2 de porci și 2 pene. O să revenim. Încă o oaie. Bă, putem Am revenit. Trebuie să punem pe... Ale trebuie să-l pună pe pauză să vorbim. O dura 10 minute. Gata. Am revenit și aici trebuie să omorăm oaia. Trebuie să le ducem la Paul. Așa, dăm alea 2 bucăți. Unde ești? Stai, eu m-am dus la mine. What? Dar poți să ieși de pe ea. Nu, lasă-mă. Stai, mă, unde ești?